Bună tuturor! Astăzi vreau să fac Lisa ori Lena. Dintre aceste două ținute eu voi alege Lisa pentru că mi se pare mai drăguță. Nu știu de ce. Ok, deci să căutăm alta. Eu voi alege Lisa, iarăși, pentru că mi se pare mai drăguță, nu știu. De data aceasta voi alege Lena pentru că iubesc unicornii și da. Eu voi alege Lisa. Din nou voi alege Lisa. Mi se pare mai, nu știu, mai... Eu voi alege Lisa pentru că îmi place mai mult hanoracul, dar și Lena îmi place foarte mult, dar cu acei blugi albi nu m-aș vedea. De data aceasta voi alege Lena, mi se pare mai drăgălaș, mai cute. Voi alege Lena, mi se pare mai interesant. Voi alege Lisa, mi se pare mai drăguț față de Lena. Și nu o să mai dau pauză. Aici voi alege Lisa, bineînțeles. Nu știu. Aici o să aleg Lisa. Să continuăm. Oh my god, aici o să aleg Lena. Și cam acesta a fost videoul. Nu uitați să dați like și subscribe. Dacă mai vreți să fac poze cu vedete sau să mai fac și partea a doua la Lisa ori Lena, nu uitați să-mi spuneți